Bună ziua, dragă audiență, și bine ați revenit! Suntem în Arad. Suntem cu ghidul de turism Dan Codre și astăzi o să ne plimbe prin centrul Aradului și puțin pe lângă ca să ne zică și să ne arate clădirile cu istorii, cu povești, cu tot ce e frumos și se poate găsi în Arad. Vă salut! Bine, bine v-am găsit! Bine ați venit în Arad! Mulțumim! Și sper să fiți plăcut surprinși de un oraș care e frumos, ca în multe situații localnice nu-l apreciază, fiindcă s-au obișnuit cu el. Așa dar este. Încet, încet lucrurile se vor schimba. Un oraș care merită mai mult, pentru că o să vedem, are o importanță deosebită atât pentru noi, pentru români, dar și pentru alte națiuni care de-a lungul timpului au trăit aici, încă mai trăiesc alături de noi. Asta, de fapt, probabil e principala calitate a Aradului, că e important pentru mai mulți. Și o să vedem pe rând de ce e important pentru fiecare. Aradul nu e un oraș foarte mare și nu e nici un oraș foarte vechi. Ca mărime se învârte undeva în jur la 140.000 de locuitori. Am avut și mai mult, în jur de 1990. Acum cam pe acolo ne învârtim la 140.000. Deci e un oraș așa cam de mărime medie după standardele noastre din România. În ceea ce privește vechimea, Aradul nu a fost un oraș medieval. Deci deși avem amintit numele de Arad încă din secolul XI, nu știm unde era orașul. Intuim că ar fi fost undeva mai la est, dar nu știm încă sigur. Pe vatra actuală apare o așezare aici abia în anii 1500, 1550 să luăm așa ca dată, când turcii, undeva din perspectiva noastră, cam înspre sud de aici, deci în direcția aia, au făcut o cetate și în jurul cetății s-au dezvoltat după aia așezările civile. Perioada turcească a durat până în jurul anului 1700, atunci au venit austriecii, Habsburgii, și de altfel putem spune că de acolo începe partea de istorie, fiindcă avem mult mai multe date. Înainte nu spunem tocmai preistorie, că avem câte ceva, dar nu mare brânză, din perioada turcească, dar de la perioada venirii austriecilor cunoaște mult mai multe despre așezarea asta și despre cum a evoluat ea de-a lungul timpului, la fel cum din momentul ăla sunt înregistrate toate națiunile care au trăit aici împreună și suntem mândri că n-am avut conflicte majore, respectiv, clar, oamenii mai vorbesc prostii la sărbători când beau prea mult, dar în rest n-am avut războaie și lucruri de genul ăsta. Deci înseamnă că ați păstrat multe clădiri vechi. Sunt, dar nu atât de vechi. Deci okay. Aici, în zona în care ne aflăm noi, că de-aia ne-am întâlnit aici, asta a fost, acum ai spune, piața Avramiancu. Dar undeva de la 1700 și până pe la 1870, când se termină noua primărie, vom merge și acolo la un moment dat, aici se desfășura viața orașului. Clădirea albastră pe care o vedem acolo în fundal, pe locul ei, deci nu clădirea asta, dar pe locul ei stătea vechea primărie și lângă ea, dacă vedem clădirile alea scunde, cu un singur nivel și foarte înghesuite, poate alea păstrează caracteristica de anii 1700. Sunt clădiri care mai degrabă sunt de la începutul anilor 1800, dar să ne închipuim că inițial așa era piața, cu clădiri de genul ăla, primăria așa în evidență fiindcă avea un turn. Aici era și locul de târg. Aradul de-aia ajunge foarte important, fiindcă ne aflăm pe Mureșul Inferior, suntem doar la 100 de kilometri de vărsarea Mureșului în Tisa și oamenii veneau să-și vândă bunurile aici. În piața asta se ținea târgul și dacă ne gândim că aici, în direcția cealaltă, se deschidea piața înspre Biserica Catolică, acum avem în față clădirea teatrului, o să mergem și o să vorbim despre ea un pic, dar teatrul a apărut abia la 1875. Altfel, vă închipuiți locul ăsta, loc de târg cu primăria, cu principala biserică, pentru că în vremea aia predominau catolicii în vatra orașului unde ne aflăm noi aici. Cam asta au fost începuturile și componentele orașului. Unde se aflau românii? Ei, în josul străzii, putem spune. Adică acolo. Pentru că acolo, pe la 1829, avem menționată prima catedrală ortodoxă a românilor de aici. Vom vedea pe parcurs ortodoxia românească. E foarte, foarte legată de Arad. Aradul e important pentru ortodoxia românească. Și ca să fac o analogie, o spun des asta turiștilor mei, la școală, la un moment dat, ni s-a dat să citim Mara. Unii nici nu-ți mai amintesc de ea. E un roman de-a lui Ioan Slavici. Slavici, singurul clasic al nostru din Transilvania. El e născut la Șiria, 30 de kilometri est de Arad. Și Mara abordează o acțiune din jurul anilor 1850 în zona asta. Și îi la un moment dat o scenă în care Persida, fiica Marei,
se întâlnește într-o zi de duminică, ea venind de la Biserica Românească, se întâlnește aici în buricul târgului în vremea respectivă cu iubitul ei care era neamț și el a venit de la Biserica lui Catolică. Așa. Dar ca să vezi unde se întretăiau drumurile în centrul orașului, în zona de târg a orașului. E, și de aici vedem foarte multe clădiri interesante cu arhitectură frumoasă. Sunt variate. Sunt variate, da. Majoritatea dintre ele sunt clădiri de secol XIX. Unele dintre ele poartă și accente de secesion. Nu avem clădiri concepute pe de-a întregul aici în stilul secesion, dar avem clădiri care au primit ulterior ornamentație secesionistă. Acum, planul meu e să o luăm înspre partea mai veche a orașului și acolo o să facem cunoștință pe rând cu toți cei care au trăit și și-au pus amprenta asupra locului. O să cunoaștem evrei, sârbi, maghiari, români, toți care au contribuit la orașul ăsta minunat pe care noi astăzi l-am moștenit și de care ne bucurăm, sper. Așadar, am venit în zona sinagogii neologe din Arad. Știu că nu arată, dar clădirea din spatele nostru, de fapt, adăpostește una dintre cele mai vechi sinagogi pe care le avem în partea de vest a țării. Am sunat înainte, fiindcă se poate intra, numai trebuie să știi pe cine să sun. Așa că hai să mergem să vedem una dintre cele mai spectaculoase sinagogi din partea asta de țară. E un oraș, cum spuneam, relativ așa de mărime medie pentru țara noastră, dar avem și noi trafic, încă suntem în epoca în care ne place să mergem cu mașina peste tot și e de înțeles. Și trebuie, da. Eu tot explic străinilor, când ne gândim cât am suferit în comunism și ne gândim că multe familii sunt primele generații care își permit într-adevăr o mașină, da. Chiar dacă uneori nu ești de acord că merg cu ea peste tot, înțelegi de ce o fac, că se bucură de ea. Da. Aici intrăm, surpriză. Aici? Aha, bun. Da? Fiindcă sinagoga a fost construită un pic ascuns, în sensul că atunci când au făcut-o, au terminat în 1834, nu puteau, uite și pe tanti Ani, care ne deschide, nu puteau să construiască direct la stradă. Și atunci, cred că putem să lăsăm asta ilegat, nu? Prietenul nostru. Nu puteau să construiască direct la stradă și atunci am făcut un pic pânze. Ei, domnul Wiesenthal, o să facem cunoștință și cu liderul comunității, cu domnul Raul Wiesenthal. E un tânăr, deși toți suntem acolo la vârsta de mijloc, dar ne simțim tineri, foarte energic. Uite, chiar a venit. Domnul Raul. Bună ziua. Așa, hai să schimb două vorbe cu noi. Deci, trebuie să purtăm chipe în locuri, în sinagogi, unde avem Tora înăuntru. Bună ziua, bine ați venit în sinagoga. Cum spuneam, e cea mai veche sinagogă pe care avem în zona noastră, în partea asta de vest. Și noi ne mândrim cu ea, sperăm ca în câțiva ani, orașul în special, pentru că avem o comunitate restrânsă care nu-și mai permite acum singură să renoveze, orașul să ajute un pic la renovare, fiindcă deja e cazul un pic să mai batem niște cuie pe aici, pe acolo. Aici îl avem alături de noi pe domnul Raul Wiesenthal, cum am spus, liderul comunității evreiești din Arad. Câte suflete mai numără comunitatea astăzi? În ziua de azi sunt 270 de evrei, dar normal evreu înseamnă, din punct de vedere religios, ai mama evreică. La noi considerăm și dacă cineva are bunicul evreu, că este evreu, că la un moment dat asta era condiția să fie primit în Israel. Totuși, să fie chemat la Tora, într-adevăr, trebuie mama să fie evreică. Comunitatea din Arad e interesantă, la fel ca și cele din Oradea, la fel ca și, în general, ce avem în Transilvania, că era compusă din două ramuri. Era ramura ortodoxă și ramura neologă. Aici asta era sinagoga neologă, dar acum nu se mai ține seama de împărțeala asta. Din punctul meu de vedere, sunt evrei. Am înțeles. Nu mai vreau să împart. Mi-e greu să zic că lumea nu respectă sau... Ce înseamnă la ortodox? Regulile sunt un pic mai stricte. În ziua de azi, când probabil o parte din cei, indiferent că zic că ar fi ortodox sau nu, nu neapărat pot să respecte toate regulile care sunt, atunci hai să zicem suntem evrei, nu suntem ortodox sau neologi. Ortodoxii, când vorbim de religie, voi vorbiți în general de cele 10 porunci. Așa. La evrei sunt cele 613 reguli. Dacă e să eliminăm regulile care în ziua de azi nu mai vorbim de sacrificiu, că nu mai este vechiul templu, rămân mult mai puține. Plus sunt reguli care sunt doar pentru Israel.
Parcă în total, în ziua de azi, în Europa, sunt 200 și ceva deja de reguli. Hai să lăsăm, suntem evrei. Raportul 200, la 200 și ceva la 10 e semnificativ. Sunt foarte multe reguli pe care le respectăm toți, indiferent că știm că sunt sau nu. Da, sunt reguli de bun simț, reguli cum să te comporți cu celălalt, chiar și reguli cum în afaceri. N-ai voie să-ți bagi joc de salariatul tău, n-ai voie să... În general, chiar dacă se spune că evreii sunt foarte buni în afaceri, regula principală e să toată lumea să fie mulțumită, astfel încât să fie loc de o nouă afacere, nu după prima să fie cineva nemulțumit și să... Nu mai continuă. Dar sunt reguli de bun simț. În trecut, când lumea nu știa atâta, de exemplu, să te speli înainte de masă pe mâini. Care astăzi le luăm ca lucruri obișnuite. Care astăzi le luăm că le-am învățat, dar cred că în trecut, pentru sănătate și tot, era bine să fie regulă clară, cerută de sus, astfel încât lumea să fie sănătoasă și să se respecte. În trecut nu toată lumea avea baie în casă. Noi azi trăim un alt moment când lucrurile sunt mult mai simple. Vreau doar un moment să mai rămâi cu noi, pentru că vreau să vă arăt orga din sinagogă și asta e neobișnuit. Dar pentru comunitatea neologă era unul dintre lucrurile care au făcut ritualul religios oarecum mai atractiv. Iar orga asta are legătură cu un reformator religios care a trăit aici la Arad, a fost un rabin de seamă la nivel european, Aaron Corin. Și aș vrea să te întreb dacă astăzi comunitatea asta mică ce mai există, îi mai păstrează memoria? Vă mai amintiți de el așa din când în când? Da, rabinul Aaron Corin este un rabin foarte important. Probabil a trăit înaintea vremurilor, când oricine vine cu modificări riscă să nu fie neapărat apreciat când vrea să le aducă. La un moment dat, el chiar a fost amenințat că îi se taie barba pentru modificările pe care a vrut să le facă. În momentul ăla s-a întors în Arad și n-a mai plecat din Arad, eu așa știu povestea. Pentru noi, pentru neologi, rabinul Aaron Corin este foarte important, pentru ortodoxi, în ziua de azi, ei care continuă să nu accepte atât de repede modificările, tot nu este foarte de apreciat. Deci pentru Arad este un rabin important, mulțumită lui, nu numai în Arad există orgă și muzică în sinagogă. Comunitatea din Arad s-a constituit, de fapt, ei erau aici de pe vremea turcilor, nu știm, nu avem date despre ei, și atunci istoria lor începe din 1717, când avem primele familii înregistrate. Primul secol a fost un pic mai complicat pentru ei, pentru că peste tot în Europa evreii nu erau foarte susținuți, dar după aceea s-au dezvoltat, au crescut numeric și sărim și reîntâlnim undeva la începutul secolului 19, atunci când fac demersuri sub rabinul Aaron Corin să își construiască o nouă sinagogă. Ei, și aici vine povestea ce sună legendă. Se spune că au început, deci odată au aplicat la primărie, la municipalitate, pentru autorizație de construcție, cum ar fi să o numim noi astăzi modern, prin 1821, și s-a prelungit treaba, n-au primit hârtiile, și prin 1827, fără hârtii, s-au apucat de săpat fundația. Și a ieșit ceva genul Mănăstirea Argeșului, fiindcă ce au săpat ei ziua, orașul, municipalitatea, nu știm sigur, probabil cineva din partea lor, au venit și au îngropat la loc ce au săpat. Și atunci s-au dus, liderul comunității, Moses Hirsch, îl chema pe domnul, s-a dus la Viena în audiență la împărat, Francisc I era împărat atunci, și i-a spus, uite, noi vrem să facem o sinagogă și am vrea să ți-o dăm cadou ție, domnul împărat. Împăratul a acceptat. Și odată ce au venit înapoi cu hârtia că viitoarea sinagogă va aparține împăratului, deja municipalitatea n-a mai putut să pună piedici și au început să lucreze la ea din 1828 și le-a luat până în 1832, cred că au terminat, 32, da.
Și la 1834, când avem proclamarea orașului ca oraș liber regesc, inclusiv sinagoga neologă a fost inclusă în manifestările care marcau, sunt eu, un moment important în istoria orașului, momentul ăsta când au primit diploma de oraș liber regesc. Evreii au jucat un rol important în istoria orașului și, cum îți poți închipui, ca peste tot, au avut un rol decisiv la un moment dat în economia orașului, erau implicați în afaceri. Și putem spune, din fericire, nu au avut soarta fraților lor din Oradea, respectiv Aradul, rămânând în partea în România, la începutul celui de-al doilea război mondial, aici au reușit cumva să evite deportările înspre lagărele alea odioase de care știm din Polonia și din Germania. Dar, fiindcă tot am vorbit de comunitate evrească și am spus orașul important pentru mai multe națiuni care au conviețuit aici, e vremea să vorbim și despre români și o să vă invit ca un prim pas, o să vorbim mult despre români, fiindcă acum noi suntem majoritari și am moștenit tot orașul ăsta, dar o să mergem să vedem Preparandia, prima școală de învățători din, spunem, Transilvania, chiar dacă suntem aici în Crișana, dar prima școală de învățători din Transilvania, înființată în 1812 la Arad. Așadar, am venit aici pe colț, dată fiind lumina, trebuie să ne avem grijă cu traficul, dar nu o să ne calce mașina. Clădirea pe care o avem aici, în spatele nostru, asta a fost, zicea, Preparandia și, de fapt, era școala de învățători. Închipuiți-vă că la 1812, Imperiul Austriac au hotărât să dea dreptul națiunilor conlocuitoare, să spunem așa, incluzând noi românii, să își facă școli, să își pregătească învățători. O să vorbim imediat și despre partea preoțească și o să vedem că la un moment dat le-au dat dreptul să-și facă și școală de preoți. Și e remarcabil să te gândești. Stâlpii societății rurale în vremea respectivă, învățătorul și preotul, să poți să-ți pregătești să iai în limba română pentru poporul tău, era ceva extraordinar. Și acum, ca să mergem pe linia multiculturală a orașului, un primar sârb era proprietarul casei, care el, când a fost vorba de Preparandia, a zis, ok, băieții, uite-vă, eu am proprietatea asta, vă pun la dispoziție ca să deschideți în ea școala de învățători. Zis și făcut, au și făcut-o, a avut o importanță remarcabilă pentru națiunea română din Transilvania să aibă așa ceva la momentul respectiv. Acum, clădirea pe care o vedem noi aici a fost refăcută de primărie în 2013, dacă nu mă înșel eu, atunci s-au terminat renovările. Ea a fost prinsă într-un program prin care a fost renovat tot cartierul, inclusiv pavelele de la drum, care acum suntem 11 ani mai târziu, ar fi cazul deja să umblăm iar la ele. Și astea au fost parte din reabilitarea cartierului, în care a intrat și clădirea Preparandii. Dacă vorbim de clădire strict, mai sunt niște lucruri interesante, nu știu dacă prindem așa în cadru, dar arăt eu acolo cu laserul, avem niște pete maro, da? Deci asta aici în colț, acolo sub geam. Deci chiar în umbra stâlpului. Chiar în umbra stâlpului una, acolo sub geam mai încă una și mai sunt încă vreo două mai încolo. E bine, astea sunt ghiulele. În 1848, parte din revoluțiile europene de la 1848, în Arad am avut iar un meci interesant. Cetatea, care e peste Mureș, era armata austriacă în ea, iar în oraș erau revoluționarii maghiari. Și asediu a durat din octombrie până în iunie, din octombrie 1848 până în iunie 1849. A fost un asediu îndelungat în care, dacă îmi permiteți, ping-pongul ăsta de ghiulele peste Mureș a fost intens. Deci ceea ce vedem noi aici sunt ghiulele imperiale, ghiulele trase de austrieci din cetate în așezarea civilă de atunci. Arată relativ autentic, majoritatea dintre ele. Dar avem și clădiri în oraș care efectiv au folosit ghiulele de genul ăsta pe post de decorațiune. De exemplu, e una în Aradul Nou. Nu o să ajungem astăzi acolo, dar avem așa ceva. Mai departe de aici o să vă invit să mergem în josul străzii, în zona orașului sârbesc, vechiul oraș sârbesc, unde o să vă arăt cea mai veche construcție, clădire pe care încă o avem în picioare, e actuala Biserică Ortodoxă Sârbă din Arad. Așadar, ce vedem acolo e cea mai veche construcție, iertați, da, știu că e cacofonie, dar asta e. Cea mai veche pe care o avem în picioare e Biserica Sârbească. Inițial, chiar dacă aici o vedem cu modificări care au fost făcute de-a lungul timpului, dar inițial construcția a fost terminată la 1701. Deci, așa, grosomodo putem spune 1700, o cifră rotundă. Ăla e momentul în care Aradul deja devine oraș din parte din Imperiul Habsburgic, după pacea de la Karlovitz 1699. E foarte interesant, fiindcă o să vorbim și de Timișoara la un moment dat. Timp de vreo, hai să spunem așa, 20 de ani, grosomodo, Mureșul a fost graniță. Unde ne aflăm noi aici, în Crișana, erau austrieci și dincolo de Mureș, în Banat, erau turci. Și vreo 20 de ani Mureșul a fost graniță. Sârbii au jucat un rol important. De aia
zona asta din orașul incipient a fost zona grănicerilor sârbi. Ei au luptat de partea austriecilor împotriva turcilor și după aia au primit niște privilegii. Pentru noi, pentru ortodoxi, asta n-a fost tocmai grozav, pentru români ortodoxi n-a fost tocmai grozav, pentru că multă vreme, fiind și noi ortodoxi și ei ortodoxi, ne aflam sub ierarhia Bisericii Ortodoxe Sârbe. Și după aia ne-a luat un pic. Din fericire nu au murit oameni, dar un pic de luptă politică a fost până când am reușit să avem propria noastră episcopie românească, după aia mitropolia, care apare la Sibiu abia la 1865. Deci a fost un pic complicat pentru noi, pentru români, faptul că mai erau și frații sârbi care aveau aceeași, erau și ei ortodoxi. Dar una peste alta, zona asta din jurul Bisericii Sârbești era o zonă rurală, deci erau, cum ne închipim noi astăzi, case gospodărești ale țăranilor și configurația caselor un pic altfel decât în altă parte, e mai aerisită în comparație cu orașul, cum e în jurul pieței Avram Iancu, de unde am plecat, de exemplu, unde am văzut casele sunt mult mai compactate, sunt mult lipite, mai, așa. Exact, sunt mult mai înghesuite, ca și cum ar fost în interiorul unei fortificații, deși la vremea aia nu mai vorbim de fortificații. Hai să mergem să ne uităm un pic din față la Biserica Sârbească, ea poartă hramul Sfinții Apostoli Petru și Pavel. Biserica, cum o vedem în forma asta, a fost făcută la sfârșitul anilor 1700. Și e foarte interesant cum merge în familie. Deci, cel care, capitanul sârbilor, grăniceri aici, când a făcut el așezarea și a pus piatra temelii la bisericii, Iovan Popovici Techelia, după aia ajungem două generații mai târziu, nepotul lui, Sava Techelia, o personalitate foarte importantă pentru sârbii de astăzi, o să vă arăt imediat aici în apropiere casa lui, el, fiindcă și-a permis și fiindcă în continuare făcea parte din comunitatea sârbilor din Arad, a îmbunătățit, a renovat biserica făcută de bunicul lui și atunci, în perioada lui, vorbind de anii 1790, atunci avem turnul ăsta profund baroc și terminația aia a turnului metalică, care e din cupru și acum s-a coclit foarte frumos, s-a făcut verde. Înăuntru avem steagurile, cele mai vechi steaguri de bresle din Arad. Pentru că Aradul, deși nu e atât de vechi cum sunt orașele din Transilvania, breslele merg în partea asta până când aici, în zona asta, maghiarii, în perioada dualismului, le interzic după 1860, ele încă existau. Așa că sunt contemporane. Dacă luăm de la 1700 până la 1860, este o perioadă suficientă de timp în care încă mai existau astea și înăuntru avem steagurile breslelor. Acum, comunitatea sârbă din Arad, vezi cum se schimbă lucrurile de-a lungul timpului. Dacă la început românii noi strâmbam din nas că de ce suntem sub ierarhia Bisericii Ortodoxe Sârbe, acum nu că ei strâmbă din nas, dar foarte fiind ortodoxi și noi fiind ortodoxi, prin asimilare, prin formarea de familii mixte, descrește ca număr. Dar în continuare suntem foarte fericiți și conviețuim împreună cu ei. O să vedem, avem arhitecți de seamă care știm că au fost sârbi, care au lăsat în urmă monumente construite atât pentru români, cât și pentru unguri, cât și pentru sârbi. Suntem foarte mândri în partea asta de țară că cei care provenim de aici ne-au obișnuit cu mediul ăsta. Și la rândul nostru, aproape toți care trăim pe aici, trăim în familii mixte, rar găsești o familie care să n-aibă ceva și de la alții. Și e atât de comun lucrul ăsta încât efectiv nimeni nu discută treaba asta. Deci oamenii trăiesc împreună. Face parte dintr-o normalitate. Face parte dintr-o normalitate. Deci de-aia spun că sârbii nu mai sunt mulți. Dar asta nu înseamnă că atunci când vin la anul nou sârbesc și aprind ritualic copacul în fața bisericii, ci sunt numai sârbi pe acolo. Vin și români, vin vecini, vin prieteni care... E o sărbătoare. Îți inviți oamenii dragi ca să fie alături de tine într-un moment de sărbătoare. Deci așa merg lucrurile. Nu mai avem mulți sârbi însă. Oficial se încadrează acolo la, nu știu, până în sub 2% din populația orașului sunt sârbi la ora actuală. Da. Mergem mai departe înspre un loc din nou foarte important pentru români. Dacă am văzut clădirea Preparandiei, aici imediat o să vedem clădirea Academiei Teologice. Astăzi e o facultate în cadrul Universității Aurel Vlaicu, Universitatea de Stat din Arad, dar ea moștenește tradiția Academiei Teologice înființată în anii 1820, care la un moment dat a fuzionat cu Preparandia în anii 1880. Imediat clădirea asta de factură neoclasică în fața noastră. Asta cea din dreapta? Da, sau... cea din dreapta. Da, okay. Unde avem steagurile acolo ei? Acolo, da. Avem aici liceu și avem facultate în cadrul Universității Aurel Vlaicu. E un loc important pentru ortodoxia română. Prin țară mai întâlnim tineri care studiază să devină preoți ortodoxi, care unii dintre ei știu de tradiția Aradului și își doresc să vină să studieze aici. Ok, bun. E
extraordinar să ne gândim că am avut așa ceva la un moment dat, în contextul în care locurile astea făceau parte dintr-un stat multinațional, din care noi, din nefericire, nu pentru că am fost români, ci pentru că am fost ortodoxi, multă vreme am fost lăsați pe afară din viața politică. Pentru că până la momentul Revoluției franceze, și asta e 1789, de sfârșit de anii 1700, nu prea conta apartenența etnică cât apartenența religioasă. Și de aia, la noi, în partea asta de țară, noi, din nefericire, am suferit. Câteva sute de ani, deși eram mulți numeri ca români, nu eram reprezentați din punct de vedere politic, fiindcă eram ortodoxi, nu fiindcă eram români. De aia joacă un rol foarte important Biserica Greco-Catolică. Acum, dacă mă aude careva oameni... Sunt buni creștini, sunt oameni și cunosc lucrurile astea. Biserica Greco-Catolică a fost importantă pentru că cei care au trecut de la ortodoxie la greco-catolicii s-au primit aceleași drepturi cu catolice. Și de acolo se naște mișcarea națională noastră din Transilvania. Acum, de ce am făcut gluma mai devreme? Fiindcă, evident, ortodoxi au pierdut din numărul enoriașilor ortodoxi, că de la ortodox s-au dus la greco-catolici, da. nu din altă parte. Și de-aia a apărut rivalitatea asta între biserici. Dar trebuie să dăm și bisericii greco-catolice ceea ei, faptul că pentru noi, pentru români, a jucat un rol important, că obținând aceleași drepturi cu catolicii, tinerii români au putut să plece să studieze afară, au avut o voce care putea să fie ascultată și de acolo se naște mișcarea de emancipare românească în Transilvania. Episcopia Aradului a fost prima episcopie ortodoxă românească, ce spuneam mai devreme cu sârbii. Ne-am străduit până când, în sfârșit, în 1829, cred că a fost primul episcop, care are un nume sârbesc, dar nu contează, era originar din Făgăraș, român de nostru, îi episcop de Arad român. Și acolo ăla a fost un pas care ulterior a fost completat abia în 1865, când vorbim despre Mitropolia Ardealului, pentru că degeaba a avut o episcopie românească la Arad, că era subordonată la Mitropolia sârbească de la Karlovitz. Deci problema încă a mai mers o perioadă de timp. Și mai jos pe stradă o să mergem și o să vedem vechea sau fosta Catedrală Ortodoxă a Aradului. Nu e chiar prima, aia nu mai avem. Asta a fost a doua, de pe la 1865. Așadar am ajuns în Piața Mare, spun arădenii, tradițional, un loc care a fost transformat radical în ultimii 2 ani. Încă suntem în perioada de acomodare cu el. Okay. Deci să-ți închipui, dacă te uiți în spate, tot aici a fost o piață de legume, fruct, aveam și o hală agroalimentară aici. 100 de ani a durat configurația veche, de la 1923 până în 2023, fiindcă anul trecut ne-am pus să schimbăm în ceea ce e aici. Și în felul ăsta, vezi, în română nu avem definit piață de zarzavaturi și piață de loaziri, să spunem așa, deci nu avem market și square, îi zicem piață și din context ne prindem noi ce e. Am transformat-o dintr-un market într-un square. Respectiv, aici acum spațiul ăsta încă e caldă treaba, încă e foarte proaspătă, începe să fie folosit pentru evenimente. Dacă vezi ecranul mare, oamenii vin să uită la fotbal pentru campionatul european. Târgul de Paște, anul ăsta în premieră, s-a ținut aici. Și de ce e bine? Pentru că dacă ne uităm în jur, ne mai avem construcțiile alea, ne avem hala agroalimentară, se pun în valoare fațadele și ansamblu de clădiri din jur, între care tronează, desigur, fosta catedrală, cum îi spunem noi, Catedrala Veche Ortodoxă Română. O piață foarte importantă pentru români, pentru că aici se adunau românii când vreau să facă un meeting sau ceva, nu în față la primărie. Orașul până la 1919 n-a fost condus de români, sau erau și ei pe acolo, dar nu neapărat în conducerea orașului. În schimb, ortodoxia știm ce înseamnă pentru noi. Și aici ei se simțeau bine. Aveau și spațiu în piața din față și aici se adunau. Dar se mai adunau o categorie aici, să nu mă judecați, nu fac asocieri, socialiștii. Și să nu sărim, nu erau comuniști, erau muncitori. Aradul, dezvoltându-se industrial de vreme, fiindcă deja vorbim la 1870 de primele întreprinderi industriale pe aici, era absolut normal să se creeze la un moment dat și sindicate, să se creeze și asociații ale muncitorilor. Și de altfel o să trecem imediat clădirea aia înaltă de pe colț, o să trecem pe lângă aia. A fost prima clădire unde și-a avut sediu Asociația Generală a Muncitorilor. Era un fel de sindicat. Hai să mergem încolo. Dar acum se mai strâng aici în piață când dau ceva de... poate o mică revoltă, poate ceva care nu le convine, nu? N-au avut spațiu. O să vedem cum o să evolueze. Locul unde se adună e în altă parte. E în altă parte, ok. O să-l vedem în față la primărie. Deci ce vedem aici e de anul ăsta. Undeva prin martie încă
se lucra intens. Deci oamenii încă se adaptează la nou spațiu. Acum am văzut, a fost ziua drapelului, nu de mult, și deja festivitățile nu s-au mai făcut în mijlocul bulevardului printre mașini, ci s-au făcut aici. Bun. Deci încet, încet autoritățile mută lucrurile înspre zona asta. Uite, asta e clădirea unde a fost Asociația Muncitorilor. Era și o tablă pe aici, undeva. Hai să o găsim. E interesant și... Da, ok, de pe vremea comuniștilor aveți și pe Marx și pe Engels pe ea. În 1870, Asociația Generală a Muncitorilor din Arad. De ce e important? Pentru că noi astăzi am suferit foarte mult în 45 de ani de comunism în România și imediat când audem de socialism, de comunism, de din astea sărim în sus. Dar e absolut normal ca o clasă de oameni, cum sunt muncitorii, să fie și ei reprezentați pe scena politică. Și dacă vă spun cu ce se ocupau oamenii ăștia, o să vi se pară lucruri mai mult decât de bun simț. Deci lucruri care noi astăzi, ca angajați, le avem garantate, ziua de lucru de 8 ore, faptul că dacă ți se îmbolnăvește un copil, să primești un ajutor din partea întreprinderii unde lucrezi, ei, la începuturile industriei, prin zona asta, 1870, asta nu exista. Nu existau, da. Și atunci ei tocmai asta făceau prin asociațiile astea, le puneau pe tapet patronilor, proprietarilor, să îi ajute în anumite situații care, încă o dată, astăzi, datorită evoluției relațiilor dintre angajat și angajator, astăzi noi astăzi le primim numai așa. Și nu le simțim ca și cum ar fi... Ca și cum ar fi ceva deosebit. Exact, da. Dar pe vremea aia era începutul și trebuiau să se gândească. Deci cu asta s-a ocupat Asociația Muncitorilor. Sigur, asta fiind pus aici în comunism, i-au dat înainte cu socialismul științific și cu astea. Dar trecând peste astea, trebuie să vedem importanța ei pentru o categorie importantă din locuitorii orașului la vremea respectivă. Asta a fost a doua biserică ce a purtat titlul de catedrală a românilor în Arad. Prima, am spus, în Piața Vramean, cu în josul străzi nu mai avem. Dar când au demolat-o pe aceea, în jur de 1865, au terminat-o pe cea pe care o vedem aici. Între timp, nici asta nu mai e catedrală. Scaunul episcopal, catedra, s-a mutat în noua catedrală construită după 1990. Avem o biserică aici ce e deosebită pentru un privitor care e din vechiul regat sau din Moldova, un bun român ortodox, că zice, ce e asta, sunt biserică ortodoxă. Da, în principiu, arhitectura e foarte aproape de barocul acela promovat de biserica catolică, pentru că asta era moda în vremea respectivă. Și eu știu, circulă foarte multe vorbe că nouă românilor nu ni s-a dat voie să construim într-un alt stil și așa mai departe, dar nu am găsit, am încercat și un ghid de turism, noi, nu numai eu, toți colegii, noi studiem continuu. Am încercat să verific informația asta, n-am găsit niciunde scriptic că ni s-a interzis asta și atunci explicația pe care am găsit-o e mult mai omenească, să spunem așa. Odată, cum spuneam, nu aveam ingineri în vremea respectivă, e abia perioada în care încep să formeze primii români ca ingineri, să faci o biserică de lemn, aia știa să o facă și meșterul din sat, dar ca să faci așa ceva deja ai nevoie de niște cunoștințe întemeiate. Asta, în buna tradiție a locului, e făcută de un arhitect ungur, Anton Ziegler. Semnează. O să vedem altă biserică făcută. Deci aici lucrurile au mers în felul ăsta. Și nu numai de aia, și ortodoxi și români. Să ne gândim că în vremea respectivă românii de aici nu aveau șansa să meargă în Moldova, în țara românească, să vadă arhitectură românească. Nu aveau șansa să uite pe YouTube la materiale de genul ăsta, să vadă ce fac frații lor de mai încolo. Și atunci se uitau în jurul lor, se uitau la catolici, se uitau la protestanți, ziceau, asta e faină și eu vreau din asta. Și dacă îi întrebai, ei nu-și cereau arhitectură moldovenească sau muntenească, își cereau ce cunoșteau din mediul din jur. Și asta cunoșteau, da. Barocul ăsta. Înăuntru arată exact ca orice biserică ortodoxă. E o biserică bizantină, cu catapeteasmă, iconostas, cu tot ce știm noi dintr-o biserică. Și a fost catedrală, după cum am spus, a fost foarte, foarte importantă. Interesant e un alt lucru. Strada de lângă, acum din perspectiva noastră, e în direcția aia, îi zice Ion Mețianu. Ion Mețianu a fost episcop al Aradului și după aia a devenit mitropolit al Ardealului la Sibiu. În vremea lui se ridică Catedrala Mitropolitană din Sibiu, terminată în 1906, dacă nu mă înșel. Și vedeți, lucru interesant, am spus Aradul important pentru ortodoxia română din partea asta de țară. La fel cum la nivel de țară, nu e o lege scrisă, dar în general mitropolitul Moldovei după aia ajunge patriar al Bisericii Ortodoxe Române. La fel, în partea asta a existat o vreme cursus honorumul ăsta, episcopul Aradului, de la cea mai veche episcopie românească, ajunge după aia mitropolit al Ardealului.
Și Ion Mețeanu, cel care a dat numele străzii, a parcurs drumul ăsta. O să mergem în apropiere, o să trecem pe lângă casa aia frumoasă și o să vă povestesc că e importantă, aparținând unui arhitect care ne-a lăsat o moștenire extraordinară. Cea de pe colț, cea închisă pe colț. La culoare, da? Cea închisă la culoare, cu ornamentațiile alea bogate acolo, dar după colț, acolo vine cel mai vizitat loc din Arad, Parcul Reconcilierii Română-Maghiară. Hai să mergem încolo. Uite, casa asta de care am vorbit a aparținut lui Milan Tabaković, un arhitect sârb care a făcut niște construcții fantastice în Arad. Spre rușinea noastră, placa asta memorială a fost pusă de Uniunea Arhitecților din Serbia aici, deși mare parte din viață el și-a petrecut-o la Arad și aici așa are mare parte din operă. De ce au venit sârbii? Odată fiindcă era sârb de-a lor, a doua oară, în ultimii ani vieții, a trăit la Novi Sad. Fiul lui, scrie acolo Dorde, în român ar fi George, i-a călcat pe urme și a devenit arhitect. Am fost în urmă cu vreo 2 ani la Novi Sad și ca arădean m-am dus și am căutat, am găsit ușor acum cu Google, fără probleme, am găsit casa și este placă memorială și acolo unde și-a petrecut ultimii ani din viață Milan Tabaković, știind ca fiul al Aradului și ca importanță pentru Arad ce reprezintă Milan Tabaković, am ținut să văd aia. Uite acolo, Asociația Arhitecților din Novi Sad în octombrie 2005 a pus placa asta. Hai să luăm un pic de perspectivă ca bluri, când ne simțim ca acasă, și să ne uităm un pic la clădirea asta. Acum, sigur, ea a fost clădirea familiei, dar după aia naționalizată și acum sunt multiple apartamente și spații comerciale. Și deosebit e lumină, nu cred că o să vadă laserul, dar acolo sus vedem niște însemne, un echer și compas, sunt niște însemne masonice. Exact. Milan Tabaković a ținut să ne arate că face parte din mișcarea masonică a Aradului și dacă să ne gândim, sunt mai multe clădiri în Arad care poartă însemne de genul ăsta. Orașul a fost un oraș bogat în a doua jumătate a secolului XIX. Erau foarte mulți oameni de afaceri, medici, arhitecți, uite cum vedem aici, care făceau parte din mișcările astea, care nu erau deloc oculte și din contră, dacă stăm să ne uităm, au contribuit semnificativ la dezvoltarea orașului. Dar asta astăzi ne dă nouă ocazia să mergem și există tur masonic în oraș, în care mergi și urmărești clădiri care au însemne genul ăsta, dar atunci se intră mai mult în profunzimea ideii de masonerie și ce a fost. Avem și noi două materiale despre masonerie, despre templu francmasonic și despre un muzeu francmasonic. Vă lăsăm link-uri în descriere. Mergem mai departe, pe o străduță destul de îngustă și, de fapt, acum hai să vedem, să avem grijă de operatorul nostru, să nu avem treabă cu mașina, dar ar fi ideal să ajungem foarte scurt în mijlocul străzii, pentru că avem o perspectivă extraordinară asupra celui mai frumos ansamblu statuar din Arad. Îi zice Libertatea sau Statuia Libertății, am putea să-i spunem. Hai să fugim din drum, că filmic arată bine, dar nu-i sănătos pentru oasele noastre. Ajungem la Parcul Reconcilierii Româno-Maghiare în câteva momente. Un loc, la ora actuală, poate cel mai vizitat loc din Arad. Locul ăsta e foarte important și mai ales pentru monumentul ăsta vin turiști aici, fiindcă ăsta e un monument evocator pentru națiunea maghiară. El a fost ridicat la 1890 în actuala piața Vrameancu, unde stă monumentul ostașului acum, atunci se zicea Piața Libertății. Și maghiarii ei celebrau în jurul anului 1896 1000 de ani de la venirea maghiarilor în Europa. Deci ei nu ascund faptul că au migrat în Europa, aici au devenit creștini și s-au așezat și în jurul anului 1896 erau cam 1000 de ani de când au venit. Atunci pe tot cuprinsul Ungariei și pe vremea aia și partea asta făcea parte din Ungaria, marcau momentul ridicând monumente, construind biserici, în Timișoara au făcut Biserica Millennium, aici au făcut Statuia Libertatea, care de fapt în jur avem alegorii despre modul în care națiunea maghiară și-a câștigat libertatea. Tărăboiul a ieșit cu efigiile astea de jos, fiindcă aici avem cei 13 generali ai armatei revoluționare maghiare care au fost executați în Arad în 1849 pe 6 octombrie, după Revoluția de la 1849, și monumentul care inițial a fost demolat, demontat în 1926
Aradul devenind parte din România, nu a mai fost considerat propriu să fie în mijlocul unui oraș care aparținea de România. A fost reamplasat aici abia în 2004 și acolo a fost tâmbălău, fiindcă, din nou, politica ne omoară. Localnicii, la un moment dat, au fost și un grup de inițiativă din Arad care au scris o scrisoare către politicieni de la București, de ambele părți, că și maghiarii și românii au încercat să își facă un pic de capital politic pe tema asta, dar localnicii au scris: oameni buni, noi suntem ok să reamplasați, înțelegem că spațiul inițial e umplut, găsiți altul, găsiți o soluție și aveți decât să-l puneți undeva. Și atunci s-a ales parcul ăsta în care să facă o reconciliere simbolică între cele două popoare. Numai problema era că noi nu avem un monument pentru revoluționarii români sau care să fie legat de națiunea română. Nicio problemă, l-am făcut, în sensul în care s-a comandat un monument și îl vedem acolo, autor Ion Bolborea. E un monument pe care o să ne apropiem imediat și o să vedem, avem revoluționarii români din cele trei provincii tradiționale, Transilvania, Moldova și Țara Românească. Acum, problema e și din punct de vedere structural, un pic nu se potrivesc lucrurile aici. Deci avem un monument de factură romantică, de sfârșit de secolul XIX, dincolo avem un arc de triumf care se încadrează în neoclasic. Mai mult, arcul de triumf ar trebui să stea undeva cap de perspectivă, cum e arcul de triumf din București, să poți să treci pe sub el, că aia e ideea de arc de triumf. Na, nu tocmai ok. Mai mult, dacă ne gândim la monumentul ăsta, e un monument radiant. El a fost gândit să stea în mijlocul pieței, actuale pieței Avramiancu. Aici este într-un colț din spațiul ăsta și de aia arată foarte bine din perspectiva în care ne aflăm noi, dacă să vedem esența, de fapt și pe partea asta esența, dacă să vedem fața, ar trebui să mergem în partea cealaltă. Și un gard interesant aveți. Gardul făcea parte din ansamblu inițial. Deci acolo în piață unde a fost, în jur era înconjurată statuia. Okay. Exact aici avem părți din gardul inițial, dar de jur împrejur era o împrejmuire de genul ăsta. Generalii, povestea lor, controversa a fost că la un moment dat, în cadrul Revoluției din Transilvania, maghiarii au fost un pic cam egoiști și atunci și-au pus în cap românii, nemții, pe toți ceilalți care erau. Și a existat conflict între Armata Revoluționară Maghiară și, știm, trupele lui Avramiancu. Numai că dintre ăștia pe care vedem înșirați aici, care la 6 octombrie 1849 au fost executați la Arad, niciunul n-a fost pe frontul din Transilvania. Sunt dintre ei care au participat la sediul Timișoara, altă poveste, dar în Transilvania acolo avem un general polonez, Iosef Bem, care conducea Armata Revoluționară Maghiară, deci el s-a ciocnit la un moment dat cu Avramiancu. Dar asta a fost suficient. Nu toată lumea stă și s-a pleacă asupra lucrurilor. În momentul în care s-a discutat să fie reamplasat, asta a fost controversa, că generalii au luptat împotriva românilor. Nu toți sunt maghiari, dintre ei sunt 13, din 13 numai 6 sunt maghiari. Deci măcar majoritatea nu sunt maghiari, sunt sârbi, armeni, avem nemți între ei, dar oameni alipiți la cauza Revoluției Maghiare, care de fapt cauza era, inițial a fost de bun simț, idei liberale, care se promovau peste tot în Europa, același idei pe care le promovau și revoluționarii noștri în Muntenia și în Moldova. Idei pe care inclusiv Avramiancu le-a îmbrățișat. Problema a intervenit cu naționalismul, fiindcă maghiarii, acolo vine egoismul lor, au zis numai pentru noi. Și inclusiv maghiari care trăiau în Transilvania au explicat celor care au venit cu ideile astea dinspre Budapesta, aici nu se funcționează, fiindcă aici nu suntem singuri. Aici mai avem pe români, pe nemți, pe ceilalți care sunt cu noi, dacă vrem să schimbăm ceva aici, trebuie să ținem seama și de ei. N-au ținut și de acolo a apărut conflictul. Da. Și acolo au apărut problemele. 6 octombrie e una dintre cele trei zile naționale ale Ungariei. Ungaria are 15 martie, ziua când a început Revoluția de la 1848, 20 august, ziua Sfântului Ștefan, dar ne referim la primul rege al Ungariei care a trecut la creștinism. În urmă, odată cu el, tot poporul maghiar s-a creștinat. Și 6 octombrie. Deci vedem, din trei zile naționale, două au legătură cu Revoluția de la 1848, una are legătură directă cu Aradul. Și înțelegem acum de ce vedem aici stegulețe și tot felul de coroane pe care le aduc grupuri de elevi sau oameni care vin pur și simplu din Ungaria. Pentru ei, Aradul e foarte important și monumentul ăsta, prin prisma evenimentelor de aici, e foarte, foarte important pentru istoria lor în general. Arcul de triumf pe care îl vedem aici, pe fiecare parte, am spus-o și mai devreme, avem revoluționarii din provinciile noastre tradiționale. De exemplu, aici în față recunoaștem pe Avramiancu, în mijlocul revoluționarilor transilvanești. Pe partea cealaltă avem Muntenia, Moldova.
Deosebită e cealaltă ratură, unde îl avem pe Nicolae Bălcescu și pe Lajos Kossuth, liderul Revoluției Maghiare. Din dreapta sau din stânga? Care deci Bălcescu e cel din dreapta, okay. Cum ne uităm, și Kossuth e stânga. Okay. Undeva în vara anului 1849, cele două părți încearcă să reconcilieze. Respectiv își dau seama că, de fapt, ce-și doresc ideile liberale sunt aceleași, că egoismul, cum l-am numit mai devreme, a revoluționarilor maghiari nu și-are rostul, și Lajos Kossuth se întâlnește cu Nicolae Bălcescu și se gândesc să se reconcilieze. Dar era deja târziu. Deci deja austriecii chemaseră armata țaristă, armata rusească în ajutor și deja erau strânși foarte, foarte mult. Deci simbolic i-am pus aici pentru că ei s-au întâlnit fizic și au încercat și au și făcut o reconciliere, dar n-a mai schimbat nimic din soarta Revoluției. Da, cu turnul de apă, acum domnul Truță a îmbătrânit. Clădirea pe care o vedem acolo arată turn medieval, da? Nu e turn medieval, pentru că, v-am spus, Aradul nu e atât de vechi. E primul turn și îl numim turnul de apă, cu articol hotărât, deși e normal ar fi vechiul turn de apă, că acum nu mai folosim pe post de turn de apă. În 1896 a fost terminat și odată cu el a fost inaugurată rețeaua de apă și canalizare în zona asta, unde ne învârtim noi aici, zona veche a Aradului. El a fost construit, a fost proiectat de un arhitect scoțian specializat în renovarea de conace și castele. E singura lui lucrare utilitară și tot asta a ieșit. Castel. Omul asta știa să facă. Da. Și problema a fost că un pic au greșit la calcule, respectiv bazinul, care în partea superioară intrau 400 de tone de apă în el, a fost un pic calculat greșit, raportat la clădire și au apărut crăpături. Au încercat să o consolideze, dar prin anii 50 au încetat să o mai folosească pe post de turn de apă. Multă vreme a fost părăsită. Anii 50, 1950. Da, okay. Da, deci din 1896 până prin 1956 au folosit turnul ca turn de apă. După aia a fost multă vreme în paragină, era folosit ca și dormitor pentru muncitori sezonieri și din astea. Și după 90, compania de apă l-a vândut ca un bun fix. Din fericire, cei care l-au cumpărat au fost niște oameni care au știut ce să facă cu el. Nu poți să faci mare lucru. Accesul în părțile superioare e dificil, fiindcă a fost făcut doar pentru personalul de întreținere, nu pentru public. Acum e un muzeu. Interesant. Și la fiecare nivel avem o altă colecție. Totul culminează cu bazinul. S-a decupat o bucată din bazin și putem intra chiar și în interiorul bazinului. Deci e un muzeu privat care sperăm să reziste timpului. Momentan și-a îndeplinit funcția, clădirea a fost conservată, chiar dacă unii comentează de antenele GSM. Antenele GSM au asigurat bugetul pentru întreținere. Muzeele nu sunt tocmai instituții profitabile, exact. Și nu tocmai unde ne aflăm noi. Îți trebuie un anumit aflux de public ca să poată să-ți asigure un venit, ca să poți să le ții. Așa că, din nou, suntem... Ar fi fost de dorit fără antenele alea, dar eu mă bucur că sunt acolo. Dar asta l-a mai ținut în viață. Că, exact. Că da. Datorită lor au reușit să-l țină în viață mai mult timp și încă ne putem bucura de el. Așadar, am venit în față la Biserica Reformată din Arad, o construcție terminată prin anii 1860. Avem și aici, ca peste tot în arealul ăsta, avem și pe lângă ortodoxi și catolici, avem reformați, avem luterani, avem de toate. În față, ceea ce vedem e bustul lui Fabian Gabor, un cărturar remarcabil al națiunii maghiare în secolul XIX. El nu s-a născut în Arad, dar a petrecut o mare parte din viață aici, traducător din limbi clasice, un om de cultură foarte important, membru al comunității reformate, care a donat bani și a contribuit la construcția bisericii în fața căreia se află bustul lui. În biserică, că la ea ne referim și de acolo a început povestea, în 1901 s-a însurat Miklos Horthy, regentul Ungariei, nu era președinte Ungaria, încă oficial era regat în perioada interbelică, așa că el era locțitorul regelui care nu mai exista, dar nu contează. De ce a ajuns el aici să se însoare? Pentru că a luat de soție o domniță din zonă, la 6 km nord de Arad, la Șofronia, avem conacul familiei Purgli. Dacă veniți odată, puteți să mergeți în un ștrand termal foarte interesant în curte la conac, unde venea Miklos Horthy la socri. El era luteran de altfel, dar Biserica Roșie, pe care o avem astăzi în Arad, Biserica Luterană, nu era gata la 1901, la 1905 terminată. La catolici nu era o opțiune, așa că au venit la frații reformați, cumva au dres-o și așa au ajuns să facă nuntă în Biserica Reformată din Arad. Mai departe o să mergem și o să
ne uităm așa în lungul străzii, pentru că asta zicea Herrengasse, în traducere strada domnească. Casele pe care le vedem păstrează caracteristica de secol 18, 19 mai ales, nu prea mai avem de secol 18, un singur nivel unde acolo și aveau birouri oameni importanți, avocați, medici, de aia domnii, Herren, strada domnească. Dar mai avem și câteva clădiri interesante de sfârșit de secol 19, început de secol 20, chiar la următorul colț o să putem să vedem așa față în față o comparație între perioada incipientă a secesiunului, a Art Nouveau-ului pe aici și după aia perioada mai matură, să spunem așa. Hai să mergem. Aici, pe strada, actuala stradă Mihai Eminescu, strada domnească, cum am spus eu mai devreme, avem în colțul ăsta un exemplu foarte bun și le avem față în față una lângă alta, cele două evoluții ale Art Nouveau-ului, secesion, cum îi zice în partea asta de lume, în Arad. Respectiv, acolo avem o clădire care a aparținut unui farmacist, jos la parter era farmacia, din nefericire până s-a făcut fațada, a plecat mobilierul, deci a fost un total contratimp, când era gri și neatrăgătoare, puteam intra înăuntru și admiram frumosul mobilier Art Nouveau, acum nu mai putem, dar putem să ne uităm la clădirea de afară. A aparținut unui farmacist care undeva pe la 1895 a făcut o cremă, crema Margit, îi spunea numită după fica lui, și au scris ziarele locale că până și în America s-a vândut crema asta. I-a mers atât de bine încât... La ce era bună? Era o cremă, acum nu sunt specialist în creme, dar din ce am învățat și ce mi-am spus, o cremă de noapte. Deci o cremă grasă pe care o aplicau doamnele pe față. Formula cremei există până astăzi, deci doamna care a deținut farmacia știa că a spus că poate să o facă, că o are, numai că erau tot felul de substanțe care între timp nu mai sunt acceptate ca fiind conforme cu ce gândim noi astăzi despre creme și așa mai departe. Ei, a vândut atât de bine încât și-a permis după aia să-l angajeze pe sârbul, pe Milan Tabakovic, a cărui casă am admirat-o, poate la ora aia între cei mai în vogă arhitecți ai orașului. Și asta e considerată prima clădire cu ornamentație Art Nouveau din Arad. Volumele clădirii, nu știu cine știe ce, dacă ne uităm, e destul de pătrățoasă, exceptând turnul de colț și are vreo două bovindouri, dar și alea sunt mai degrabă în spiritul arhitecturii obișnuite din epoca respectivă. N-au formele alea pe care le găsești, de exemplu, la clădire din Oradea, cu tot felul de unduiri. Aici nu-i cazul. În schimb, ornamentele ne spun că e o clădire care a fost terminată la 1899, plin de ornamente florale, plin de frunze, mascheroanele astea care sunt foarte evidente și pe o latură trădează cu ce se ocupa omul. Avem trei figuri importante pentru medicină și farmacie, Higiena, Esculap și mai încă unul care acum îmi scapă, spre rușinea mea, uite că nu i-am ținut minte pe toți trei. Lângă avem o clădire care deja e din a doua perioadă. Aici nu mai avem atât de multe ornamente. Aici, dacă ne uităm, frumusețea clădirii vine din jocul de volume. Ornamentele sunt mai degrabă geometrice, nu mai așa florale cum le vedem peste drum, dar ia uite alternanța asta de balcoane și bovindouri și bovindouri care merg pe două nivele și sus se termină cu un balcon. De aici vine frumusețea clădirii. Acolo avem un secesion din jur de, să zicem, 1900 până la 1905. Asta deja e o clădire caracteristică pentru 1910-1914. Ambele au fost în principal clădiri de locuit. Asta a fost scopul lor. Ei, uite că am venit la capătul Trăzii Domnești, de fapt e aia de acolo, și am ajuns pe bulevardul care de fapt e inima Aradului. Totul se învârte în jurul bulevardului și suntem în fața teatrului, o clădire care a fost terminată în 1876. Am spus de ea la începutul intervenției noastre, la începutul materialului. Eram în spatele clădirii. Eram în spatele ei, da, pentru că odată ce s-a construit teatru, spațiul ăla s-a delimitat mult mai bine. Fără teatru, aici altfel curgeau lucrurile. Clădirea în 1875 e inaugurată, atunci orașul avea multe planuri, au construit și noua primărie și teatru deodată. Și nu arăta așa cum arată acum. Intrarea se făcea din lateral, în configurația actuală o găsim abia începând cu 1960, cam așa. În 1957 avem al doilea incendiu aici, toate teatrele aveau boala asta să ardă și aici am avut două incendii și în comunism s-a ales configurația actuală cu intrare de pe axul bulevardului și observăm acolo sus e un fronton care poartă amprenta realismului socialist. E un curent care era popular în vremea respectivă. Eu nu sunt de acord cu datul jos a tot ce a fost dinainte. Sunt anumite lucruri care trebuie puse... Păstrează patina timpului și ale momentelor respective. Absolut. Și fac parte din cultura noastră.
dacă le învățăm în context, să înțelegem în ce condiții alea erau așa și de ce nu sunt altfel. Și în felul ăsta reușim să punem cap la cap până la urmă tot trecutul nostru. Teatrul, vedem, poartă numele lui Ioan Slavici. L-am evocat din nou la începutul turului nostru, da. Clasicul nostru de aici, din zona noastră, de la Șiria. Într-o vreme zicea și teatru clasic Ioan Slavici, acum nu mai e așa. E în continuare una din instituțiile importante ale Aradului. E un teatru de stat, un teatru finanțat de la bugetul local, de la primăria Aradului. Pe colțul teatrului, dacă ne uităm, vedem clădirea aia albă, îi zice acum... Acum nu mai zice nici cum, pentru că e închis. De ceva vreme i-a zis hotelul Ardealul, multă vreme i-a spus hotelul Crucea Albă, de fapt nu i-a spus Crucea Albă, a zis Feher Kerest, care asta înseamnă în maghiară. Și aici era stația de poștalion, care făcea legătura Viena-Budapesta înspre Transilvania, înspre Sibiu. Deci de aia, în secolul XIX a fost cam principalul loc de cazare, cel mai căutat loc de cazare din Arad. Sunt legende care spun că Franz Iosef, împăratul, când a venit la inaugurarea teatrului, le-a vorbit oamenilor de la balconul ăla metalic de acolo. Da, sunt legende urbane, rămâne să le verificăm, să vedem dacă într-adevăr așa a fost. A fost la inaugurare, dar n-a stat până la capătul spectacolului. Putea și el să stea mai mult, da, nu discutăm acum, e treaba lor. Interesant e că acolo unde acum avem farmacia, acolo era o cafenea foarte celebră. Și închipuiți că în 1911, într-un oraș unde în vatra lui, aici unde ne învârtim noi în centru, predominau alții, maghiari în special, germani, erau și români, dar mai puțini, noi eram majoritari în zona rurală, din jurul orașului, dar cu toate astea, elitele noastre erau în oraș și aveam aici redacția ziarului Românul, avem ziarul Tribuna, iară foarte important pentru națiunea română, și acolo, unde acum farmacie, în cafeneaua aia s-a făcut serată literară, în care au venit Coșbuc, au venit Goga, au venit o mulțime din cei care învățăm despre ei la școală și care la școală vorbim despre latura lor literară, dar și din punct de vedere politic sau din punct de vedere al activismului în ceea ce privește națiunea română și emanciparea națiunii române în Transilvania, erau foarte activi. N-a fost un neapărat, noi putem să luăm ca un manifest, într-un oraș foarte unguresc în vremea respectivă, românii în centru și-au făcut serată literară. Putem să o luăm și așa, putem să o luăm și prin faptul să arătăm cât erau de puternici în societatea din care făceau parte, încât în buricul târgului și-au permis să facă așa ceva în 1911. Ne-am întors și acum avem o perspectivă foarte bună asupra bulevardului, care am spus e inima Aradului. E larg, foarte larg, avem pe laturi parcări, avem două sensuri de mers, pe mijloc parc, și mai încolo avem și parcări și tramvai, deci e foarte, foarte generos. Clădirile în jur sunt extraordinare. Atrage atenție aici biserica, care e integrată foarte frumos în ansamblu de clădiri din jur. În continuare, ce avem în lateral sunt clădiri de locuit. E cea mai mare biserică catolică pe care o avem în Arad, construită de Milan Tabakovic, de arhitectul sârb, a cărui casă am văzut-o. Deci, uite, combinația, catedrala ortodoxă română făcută de un arhitect ungur, biserica, cea mai mare biserică catolică, pe care localnicii o numesc catedrală, dar nu-i, e făcută de un sârb. Și aici stăm în față la un monument, dacă ne întoarcem așa foarte repede, un simbol creștin, Sfânta Treime, făcut de un artist evreu, ca să contribuim la toată treaba asta. Monumentul ăsta e foarte interesant, pentru că el a fost amplasat aici în 1903, e o Sfântă Treime, de fapt înlocuiește o coloană a ciumei și în Timișoara sunt două coloane ale ciumei și prin comunitățile din jur mai avem, sunt niște monumente ce au fost ridicate în amintirea celor care au murit de epidemie în secolul XVIII, anii 1700. Arădenii, coloana lor inițială care a stat în față la primărie, deci cum ar veni acum în piața Avram Iancu, la un moment dat când au mutat-o au pierdut elemente din ea. Și în 1903 au înlocuit-o cu o Sfântă Treime modernă. Avem aici partea metalică, e barocă, obeliscul e neoclasic, care a fost demolat de comuniști în anii 70. Și abia în 2007 a revenit pe locul unde se află. Aceeași, nu? Aceeași, dar cu mici modificări. Că dacă ne uităm la pietre, vedem, sunt unele mai noi, altele mai vechi. Da. Deci nu s-au păstrat chiar toate pietrele. Partea metalică pe care o vedem aici, care întrecupează tatăl și fiul, ce stau pe o sferă, ce simbolizează universul, sus avem porumbelul, deci Sfânta Treime. Partea metalică a fost păstrată în interiorul Bisericii Sfântul Anton de Padua. Adică cea... Da, unde mergem noi acum înăuntru, fiindcă merită să aruncăm o privire și înăuntru. Cam până aici putem astăzi. Mai sunt
multe biserici în România, din nefericire, care din motive de securitate sunt mare parte așa semi-închise, adică le vezi, dar de fapt nu poți să mergi pe unde vrei. În anii 90, în special, au fost probleme cu oameni ai străzii care dormeau și nu aia problemă, e casa Domnului și poate să fie adăpostiți. Ce rămânea. Exact. Faptul că rămânea mizerie, că în ritualul catolic sunt acceptate statuile și atunci au mai fost care pe fond de alcool mai le distrugeau și așa. Și atunci s-a preferat să se țină biserica în forma asta. Când se face liturgia, atunci se deschide. Apropo de liturgie, în toată dioceza de Timișoara, de care aparținem și noi Aradul, la fel ca și în Transilvania, de altfel, liturgia la catolici e în trei limbi. Se face română, maghiară și germană. După caz, aici am Banat fiind foarte diversi, nu suntem tocmai Aradul așa la limită, avem și biserici care au a patra limbă. Aici câteodată se fac slujbe în bulgară. Avem la Vinga, între Timișoara și Arad, o comunitate bulgară catolică, și câteodată pentru ei se face aici liturghie în limba bulgară. Biserica pe care o vedem a fost terminată în 1903, cu tot cu pictură, cu ce mai era înăuntru de făcut, până în 1911 s-a lucrat la ea. Vedem, e impresionantă, colonada asta, colonadele de pe ambele părți, ne duc cu gândul la renaștere, foarte mult echilibru, foarte multe elemente care ne duc cu gândul la stilul ăsta renascentist, fiind 1903, deja vorbim de neo-renascentist. Arhitectul Milan Tabakovici chiar într-adevăr s-a străduit să facă o capodoperă din biserica asta. Arată puterea economică a comunității din Arad, a comunității catolice la vremea respectivă, dacă ne închipuim că ei au înlocuit o biserică barocă ce a existat aici, deci o biserică ce avea deja 150 de ani, principala biserică a comunității, au dat-o jos și au înlocuit-o cu ceea ce vedem în momentul de față. Coloanele astea, dacă le numărăm, sunt 13 coloane pe fiecare parte, cu legătură la cei 13 generali ai armatei revoluționare maghiare. Cum spuneam, Aradul e foarte important pentru națiunea maghiară, pentru că aici s-a încheiat tragic revoluția lor de la 1848-1849 și pentru că predominau maghiarii în jurul anului 1900, când au început să construiască actuala biserică, sunt în interior cuprinse astfel de simboluri. Ca să ne dea 13, trebuie să numărăm și stâlpii ăștia care sunt aici, în capăt. Da? Da. Și fiindcă tot s-a întors camera în partea aia, să amintim pe sfântul ăsta aici. E cea mai veche statuie pe care o avem în Arad. E un Nepomuc. Îl întâlniți des prin Transilvania. Și pe aici, în Banat, în 1726, l-au ales ca sfânt al protector al Banatului. Pe coloanele de ciumei, coloanele care amintesc de cei care au murit de epidemii de ciumă, el e personajul principal, e un sfânt originar din Boemia. Statuia asta s-a plimbat prin mai multe locuri prin oraș. Acum, pe locul ultimei amplasări, avem o copie din marmură, fiindcă ceea ce vedem aici e făcut din gresie. E o rocă moale care de la intemperii de-a lungul timpului și de la suporteri de fotbal, da? Că la un moment dat n-au avut loc de ea, anumite elemente au luat-o la vale și atunci, după ultimul incident de genul ăsta, la începutul anilor 2000, biserica a decis să o aducă în interior și pe locul ei un artist local, Mihai Tocaci, a făcut o copie 1-1 din marmură. Dar, cum spuneam, e cea mai veche statuie a Aradului în momentul de față. Biserica pe care o vedem aici e atât de mare încât localnicii zic catedrala catolică, dar n-a fost niciodată catedrală. Deci, ca să avem, să fie catedrală, ne trebuie scaunul episcopal, catedra, ceea ce n-am avut aici. Catedrala de care aparține biserica asta e domul catolic din Piața Unirii din Timișoara. Dar e o biserică mare, e o biserică frumoasă. Vedem acolo pe altarul principal Sfântul Anton de Padova. Și ăla e interesant din punct de vedere al artistului. Vastag Gheorghe era un artist maghiar, un pictor foarte celebru în vremea respectivă. Să ai o lucrare de la el, deja îți creștea foarte mult valoarea bisericii. Dar atât, Biserica Sfântul Anton de Padova, nu catedrală. Și mai spun unii Biserica Minoriților. Pentru că încă mai avem aici preoți călugări din Ordinul Minorit care slujesc. Inițial, vechea biserică a făcut parte din Ordinul Minorit. Mai în jos, pe bulevard, avem aici o clădire. E
fosta clădire a comitatului, fosta prefectură, care are o importanță foarte mare pentru istoria noastră a românilor. Pentru că acolo sus unde vedem steagurile, e o sală, acum zice Sala Unirii, ce a adăpostit ultimele negocieri între politicienii români, reprezentanții românilor din Ardeal și reprezentanții guvernului maghiar după primul război mondial. Aici au decis în sala aia să se separe de Ungaria și să unească teritoriile astea cu regatul României. Evenimentul de care vorbim, hai să mergem un pic mai aproape, că avem și niște plăci memoriale care evocă momentul ăsta. Evenimentul de care vorbim s-a petrecut la doar 3 zile după încheierea primului război mondial. 13-14 noiembrie 1918. De ce aici? Pentru că după mișcarea memorandistă în care o avem în anii 1890, după momentul ăla, greutatea luptei naționale a românilor se mute dinspre Sibiu, înspre Arad. Tribuna, ziarul, se mută la Arad, după aia aici se înființează și Românul, care la un moment dat fuzionează cele două. Politicieni români activi în Parlamentul de la Budapesta, avem mai mulți în zona asta a Radului, aici era Goldiș, aici era Ștefan Ciciopop, care erau deputați în Parlamentul de la Budapesta și ajunge la momentul după primul război mondial că pe aici se învârtea greu politicii românești. De aceea se întâlnesc cu reprezentanții guvernului maghiar. Miza negocierilor din zilele astea, în prima fază a fost cine va menține ordinea în teritoriile unde predominau românii. Pentru că își doreau, să ne dăm seama, monarhia austro-ungară s-a prăbușit și era un vid. Nu existau autorități, era un haos total. Da. Și totuși existau oameni și de partea românilor, și a maghiarilor, și a tuturor, oameni raționali care au spus trebuie cumva să ținem ordine. Adică nu se poate să fie o țară în care toată lumea fură și pradă, trebuie să ținem ce avem. Și românii au spus, noi vrem în teritoriile unde predomină românii ca gărzile noastre naționale, formate din soldați austro-ungari români demobilizați, să asigurăm noi ordinea până se va hotărâi la tratatele de pace de cine aparținem și cum. Maghiarii au venit și au spus, ok, probabil s-au gândit, ne luați o grijă de pe cap, ocupați-vă voi cu teritoriile românilor, dar luați în considerare să rămâneți cu noi după toată treaba asta, pentru că monarhia s-a dizolvat. Știm că a fost perioada de maghiarizare, vă promitem că nu mai facem, dar acum rămâneți cu noi. În schimb, politicienii români, fiind marcați și de ce s-a întâmplat, pentru că venim după o perioadă în care nu numai românii, și sașii, și șvabii din Banat, toți au suferit de procesul ăsta de maghiarizare, decid în sala de sus, decid să se separe. Iuliu Maniu a fost cel care a rostit acele cuvinte pe care le avem în toate cărțile de istorie aproape, că vrem ruperea totală. Deși ce nu se scrie acolo e că probabil asta a fost spus Teș el Socodaș, adică în maghiară, okay, fiindcă discuțiile s-au purtat în maghiară. Ca să înțelegem, deputații noștri români în Parlamentul de la Budapesta erau niște oameni foarte educați, dar ca să primești educație superioară în vremea respectivă trebuia să știi limba maghiară. Și ungurii nu știau român, în schimb. Mă refer politicienii care au venit de la Budapesta. Și atunci negocierile, discuțiile s-au purtat în limba maghiară. Nu a fost o problemă, pentru că cunoșteau limbile și oamenii erau obișnuiți în mediul ăsta să comunice în ambele limbi. Mai adaug și germană la ele, în portofoliu unora dintre ei. Dar e important de notat că cu două săptămâni înainte de 1 decembrie, aici s-au decis, vrem să ne separăm de Ungaria și vrem să devenim parte din România, din regatul României. Alba Iulia, care vine la 1 decembrie 1918, a fost un moment care a fost gândit tot după ce au luat hotărârea asta, pentru că, deși erau reprezentanții poporului legal aleși, deși erau niște somități, astăzi noi numim corifeii Unirii pe oamenii ăștia, ei și-au dat seama că în ochii comunității internaționale, decizia unei mâini de politicieni nu va conta atât de mult cât dacă se vede că a fost decizia poporului. Și atunci un avocat din Arad, Ioan Suciu, el pune la punct sistemul ăsta cu credenționalele, acele certificate pe care fiecare reprezentant al comunității le-a avut la el când au mers și au ridicat mâna acolo în Sala Unirii la Alba Iulia. El pune sistemul, în două săptămâni au aranjat tot. Inițial s-au gândit să țină mare adunare la Arad, dar nu se simțeau în siguranță. Și atunci s-au dus în interiorul cetății Alba Carolina, unde un regiment a asigurat zona și acolo au fost în regulă.
masele de oameni care au vrut să asiste au venit și au fost în jurul cetății, iar cei care au votat au fost în sala pe care astăzi o numim Sala Unirii de la Albele. Și uite cum se leagă lucrurile la nivelul anului 1918. Așa este, avem materiale, uitați-vă în link în descriere, avem materiale cu Muzeul Unirii de la Alba Iulia. Mergem mai departe, o să continuăm pe bulevard și acum la noi se lucrează la trotuare, dar o să le vedem mai încolo că arată foarte frumos și o să ajungem imediat în apropierea clădirii primăriei. Am ajuns la clădirea primăriei, primăria nouă, dacă ne raportăm că la un moment dat au înlocuit-o pe cea veche de unde am plecat. Odată cu construirea Palatului Administrativ, cum se cheamă astăzi oficial, inaugurat la 1876, greutatea orașului se mută dinspre spațiul ăla, care acum avem piața Vremeancu în spatele teatrului, înspre nord, în zona în care ne aflăm noi aici. Din punct de vedere arhitectural, clădirea e interesantă fiindcă are semnătura unui arhitect celebru la nivel european, Lehne Rodon, care e părintele secesionului maghiar. Ce vedem aici nu e secesion, asta e o clădire istoricistă, precede perioada de Art Nouveau, perioada de secesion, dar cu toate astea e deosebită. E interesant că el a prevăzut-o cu două nivele. Dar am spus-o și mai devreme, la un moment dat ei au construit și primăria și teatrul în același timp și s-au cam întins cu bugetul și atunci au renunțat la al doilea etaj. Putem să ne închipuim cum arăta dacă vedem acolo înălțarea aia din dreptul turnului și cu folosindu-ne imaginația punem restul și exact. Ne dăm seama cam cum ar fi fost. Și în spate, o să mergem un pic mai târziu în spate, a fost gândită să fie ca un veritabil palazzo cu curte închisă, dar acum e doar în formă de U. Ei, când auzi Lehne Rodon de asta, a zis, ok, eu nu mai vreau să am de-a face cu chestiile astea. Și un arhitect local, Pecar Ferenc, el a făcut modificările. Hai să mergem înăuntru, fiindcă avem acces, din nou, dacă sunăm, nu pe cine trebuie, oricine poate să facă treaba asta. Și primăria e deschisă și pentru vizitare, în măsura posibilităților. Acum, dacă au ceva eveniment, nu putem merge chiar acolo, dar altfel, în linii mari, putem să vedem și interiorul clădirii. Deci asta e clădirea primăriei pe interior. Clădire ce a trecut prin restaurare, acum vreo 10 ani au terminat cu restaurarea, arată excelent și noi să mergem sus, la primul nivel, să vedem sala de consiliu. La ora actuală, înăuntru avem nu numai primăria, avem și prefectura Aradului, de aia își merită titlul de palat administrativ, deci avem două instituții. Aici ne așteaptă regele Ferdinand, pentru că de la restaurare în 2013, sala de consiliu poartă numele regelui Ferdinand. Acolo o să merge la biroul primarului și dincolo la sala Regina Maria, că dacă avem sala Ferdinand, așa era frumos, avem și sala Regina Maria. E o sală foarte frumoasă. Rolul ei principal e aceea de sală de consiliu. O vedem în momentul ăsta chiar în configurația de sală de consiliu. Aici stă domnul primar în mijloc și restul consilierilor, dar foarte repede scaunele și mesele pot fi puse la o parte și atunci se mai fac câteodată recepții, cocktailuri, cununii civile și aia se întâmplă în sala asta. Regele Ferdinand, care dă numele sălii, el a fost o singură dată aici, în 1923, atunci a fost în turneu prin Transilvania și Banat și a trecut și pe la Arad, dar pentru că restaurarea s-a terminat în apropierea momentului centenarului, s-a considerat oportun să se dea numele Regelui Unirii pentru această sală. O să mergem pe balcon și să salutăm poporul, pentru că am vorbit mai devreme de unde se adună oamenii când sunt fericiți sau supărați în Arad. E bine, la kilometru zero, în fața primăriei. Piața pe care o vedem aici în față îi spune acum Piața Revoluției. Și vedem monumentul ca o lumânare și steagul cu stema decupată, simbol al Revoluției Române. Pentru că mare parte din ce s-a întâmplat în Arad în Revoluție, în timpul Revoluției, s-a întâmplat aici. Deci putem spune că balconul ăsta e echivalentul balconului operei din Timișoara. Și, din fericire, nu mulți oameni au murit aici, au murit în alte părți din oraș, dar aici a fost începutul și aici a fost miezul, să spunem, Revoluției. Pentru că locul ăsta, și înainte de 89 și după, păstrează caracteristica pe care am evocat-o mai devreme. E locul unde oamenii vin să sărbătorească sau vin când sunt supărați pe cineva. Vedem borna cu kilometru zero acolo. Deci de aici se socotește, e chiar Buricul Târgului acum, în Arad. Uite acolo, unde este iarba și, în colț, lângă profităm semafor. Că suntem un pic la înălțime,
ca să ne uităm în jur. Vedem Palatul Neumann, clădirea mare de pe colț, care a aparținut unei familii evreiești foarte celebră în Arad. Celebri în special pentru că ultimul moștenitor a fondat echipa de fotbal, UTA. De altfel, ei au făcut multe lucruri bune pentru oraș. Erau niște industriași foarte bogați, foarte prezenți în viața Aradului. Unde e clădirea de bancă acum, a fost întotdeauna bancă, dar era Banca Victoria, a doua bancă românească din Monarhia Austro-Ungară după Banca Albina de la Sibiu. Și pe colțul celălalt, o altă clădire de bancă. Apropo, poate colegii mei v-au mai arătat, dacă mă repet, asta e, în beneficiu celor care ne ascultă, putem recunoaște clădirile de bancă foarte ușor, fiindcă au un simbol. Dacă vă uitați deasupra frontonului, avem o coșniță, un stup. Da. Unde vedeți coșniță, alea au fost bănci. Fiindcă ăsta e simbolul pentru bănci. Da, stupul. Noi suntem albinuțele care adunăm mierea și ce să faci cu ea, o duci la stup. Deci nu e tocmai o piață, fiindcă în mijloc avem bulevardul ăsta, de care am vorbit mai devreme, care e inima Aradului, dar așa, prin tradiție o numim Piața Revoluției. Dar nimeni nu-i spune așa, toată lumea spune Piața Primăriei. Vitralele sunt admirate de toți care vin în clădirea primăriei. Ele sunt mai noi, sunt din anii 1970, autor Sever Frențiu. Îl putem recunoaște în... și-a dat chipul pentru Cronos, pe care îl avem acolo în centru, pentru că totul se învârte în jurul timpului în tema pe care a abordat-o aici. Domnițele de pe margini, fiecare sunt îmbrăcate corespunzător lunii pe care o reprezintă, iar în față avem anotimpurile. Din nou, tot așa, fiecare e îmbrăcată, fiecare domniță e îmbrăcată conform anotimpului. Tehnica e interesantă pentru că în partea de jos, unde sunt doamnele, avem sticlă pictată, așadar, deși avem nervurile alea pe care le regăsim la vitralii, nu e acea combinație de sticluțe de diverse culori, pe care o regăsim de altfel în partea superioară, acolo unde avem roze ale vântului și alte semne zodiacale mai avem. Poate ați remarcat că lunile anului au aici numele tradiționale, pe care le mai găsim astăzi dacă avem calendarul ortodox acasă. Deci numele tradiționale românești, nu mai vorbim astăzi cu gerar, făurar, mărțișor și prier, zicem ianuarie, februarie, martie, aprilie. O să mai vedem vitralii imediat, pentru că acum suntem de casei și o să ieșim prin curtea din spatea primăriei. Și o să mergem înspre o altă clădire foarte admirată a Aradului, Palatul Cultural, ce stă în spatele primăriei. Hai să mergem. Apropo, în mijlocul parcului, e în plan foarte îndepărtat acum, avem Crucea Martirilor, care este un monument ce a fost ridicat în memoria acelor care au murit în insurecția armată din 1919, când guvernul comunist de la Budapesta... Haideți, doamne, treceți, că nu e nicio problemă. Nu. Deci, în 1919, în prima parte a anului, la Budapesta avem un guvern comunist, care, având în vedere că aici, în zona de vest, acum a României, încă nu era clar ce se va întâmpla, ei au forțat și cu armata au încercat să cucerească zonele astea. Pentru ei nu s-a terminat bine, fiindcă s-a terminat că armata română a intrat în Budapesta. Deci vă dați seama care a fost rezultatul total. Dar, inevitabil, într-un conflict din ăsta mor și oameni. Și de aceea, arhitectul nostru local, Silvestru Rafrioiu, a făcut o cruce, o numim Crucea Martirilor, ce a fost ridicată inițial în spațiu, în piața din fața catedralei noi. O să ajungem imediat și acolo și o să vedem cam pe unde a fost. Comuniștii au fost într-o dilemă cruntă. Pentru că, vorba aia, nu le plăceau lor concurența maghiarilor, dar și mai rău era problema că maghiarii au fost comuniști. Și până la urmă au zis, ok, e cruce, o dăm jos, au demolat-o. Și abia după 1990 a fost reamplasată de data asta în parcul ăsta pe care noi îl numim Mihai Eminescu. Foarte interesant, un simbol pentru martiri români care au murit într-un conflict cu armata maghiară, a fost făcut de niște artiști maghiari locali arădeni. Și sunt familia unei colege din grupul nostru de ghiz. Roberta a moștenit chiar casa unde în curte era atelierul, unde printre care s-a făcut și Crucea Martirilor. Dar încă o dată asta evocă deschiderea la minte a oamenilor este, care da. Existau aici. Ei erau niște profesioniști, pietrari,
cei mai buni la vremea respectivă și au primit o comandă. Nu s-au gândit că stai puțin, noi suntem etnici unguri, că aici a fost un conflict între unguri cu români. Nu, oamenii au fost un job pe care l-au tratat ca atare și l-au făcut cât se poate de bine. Palatul Cultural, clădirea pe care o avem în spate, a fost terminată în 1913 și în vremea respectivă ei doreau să adăpostească trei instituții mari și late: muzeul, biblioteca și sala de filarmonică. În toate domeniile, biblioteca, mă rog, aia nu-i de discutat, dar în ceea ce privește muzeul, primul muzeu al Aradului deschis în 1893, muzeu dedicat generalilor Revoluției Maghiare, dar au crescut de la tema asta și la un moment dat nu mai aveau loc unde au fost inițial la teatru și își doreau un alt spațiu. Filarmonică, Aradul are tradiție în domeniul ăsta. Aveau conservator din 1836, după aia societate filarmonică din 1893 și n-aveau sală de concert ca lume. Și de-aia și-au dorit așa ceva. E o clădire în care s-a investit masiv și a investit în vremea respectivă Ministerul Cultelor de la Budapesta. În același timp se construiește și Palatul Culturii din Târgu Mureș. Deci avem două clădiri reprezentative dedicate culturii pe actualul teritoriu al României, care au fost făcute cam în aceeași perioadă și cam în același context. Domnul care ne așteaptă acolo e arhitectul local care și-a pus semnătura pe clădirea asta. E o clădire foarte interesantă, un melanj de stiluri arhitecturale. Fața e neoclasică, în spate arată ca un castel gotic, lateralele sunt ritmate. În interior o să mergem imediat și o să vedem caracteristic secesionul maghiar din jurul anului 1913. Hai să mergem să vedem. Ajungem în foyer, care arată din nou ca nou, fiindcă e aproape nou. Și aici am avut o restaurare în urmă cu câțiva ani. Și observăm elementele astea, liniile astea sinuase și poți elemente să dai, vegetale. O să dai tărău cu... Da, o să dau cu laserul deasupra noastră ca să vă arăt asta. Că au făcut pe boltă un model al sistemului solar. E un coșmar pentru orice pasionat de astronomie, fiindcă pe margine avem semnele astrologice și astea nu se pupă. Știi? Deci, când cineva te întreabă și zici că ești pasionat de astrologie, să nu-l întrebi ce zodie îi, că o să facă spume. Aha, okay. Mai bine îl lași. În plus, avem cometa Halley, care a fost vizibilă pe cer atunci când lucrau la palat, în 1913. Și de-aia au ținut să o arate acolo. Acolo avem stema regatului Ungariei, pentru că în vremea aia făceam parte din partea maghiară a monarhiei austro-ungare. Deci aia acolo. Și ca să venim mai jos, asta e acum efigia Aradului din zilele noastre. Unde vedem acolo coroana care arată că suntem municipia, suntem municipiu. Dar partea interesantă e dincolo de ușa asta, și anume sala de concert. Și dacă până acum s-a auzit un pic de ecou în sunetul nostru, aici nu o să mai aud ecou. Așa este, sau de altfel deja. Exact, e cu totul altceva. E o sală gândită pentru muzică, o sală cu acustică deosebită. Noi localnicii ne lăudăm că e cea mai bună acustică din țară, dar într-un fel ne lăudăm degeaba pentru că nu a fost făcut niciodată un clasament pertinent. Deci toată lumea poate să zică asta. Exact, toată lumea poate să spună asta și ceea ce putem spune cu certitudine e că a fost lăudată de lungul timpului de mulți muzicieni care au concertat aici, au spus că are o acustică deosebită, că e o acustică bună. Dar acum să spun că asta e mai bună ca cealaltă cu 5%, cum spuneam? Mai bine spunem toate sunt bune. Sunt bune, exact, sunt bune. E o sală care a fost făcută după modelul sălii Academiei de Muzică din Budapesta. Și în urma restaurării putem spune că, în afară de scaune, cam tot ce vedem în jur sunt elemente originale făcute în Arad la 1913. Și țin să spun asta în Arad, pentru că, am zis mai devreme, palatul ăsta a fost făcut deodată cu Palatul Culturii în Târgu Mureș. Și dacă la Târgu Mureș au adunat o selecționată a celor mai buni artiști posibil ce au găsit în vremea respectivă în Ungaria, și arhitectura acolo, vorbim, e un secesion maghiar profund, e fantastică clădirea din punctul ăla de vedere, aici arădenii au vrut să arate că ei pot să facă tot. Și orașul fiind foarte puternic din punct de vedere industrial, cu meșterii locali au reușit să facă
tot. Da, mai avem unul în istoria noastră care a avut idei din astea, Ceaușescu. Da. Aici nu a fost cazul de așa ceva. Ne mândrim că au arătat că sunt în stare să lucreze la o calitate deosebită și să pună cap la cap toate meșteșugurile și industriile din oraș pentru clădirea asta. În sală, aici, în 1932, sper că nu greșesc, când George Enescu a făcut 50 de ani, și-a primit diploma de cetățean de onoare al orașului. Fiindcă a venit des aici, s-a simțit bine aici, a concertat în mai multe rânduri, are vreo 10 ocazii în perioada interbelică în care vine și cântă la Arad. A fost mai multe evenimente de-a lungul timpului ce s-au petrecut aici. A fost la un moment dat Congres Esperanto care s-a ținut aici. A fost o întrunire a sioniștilor, adică a evreilor care militau pentru reînființarea Israelului și imigrare în Israel din Transilvania. Deci mișcarea zionistă din Transilvania s-au reunit la Arad, într-un oraș neolog care... Neologii nu erau tocmai curioși de așa ceva. Orga pe care o vedem în spate e modernă. Abia cu restaurarea ce s-a încheiat în 2017 am întregit sala cu orgă. Ea a fost prevăzută în configurația inițială, dar vă reamintesc, s-a terminat în 1913, după aia a venit războiul, după război nu a fost o prioritate. Și nu au fost bani atât. Exact. Da. Și în comunism nu s-a investit să se ducă la planurile dinainte de primul război mondial. Deci abia în 2017 se întregește sala cu orga și ne mândrim că astăzi suntem între puținele orașe din țară care au o sală de concert unde poți să auzi concert de orgă plus orchestră întreagă. Exact. Mai sunt în țară, deci se mai poate și la Târgu Mureș și la București, dar nu avem multe și în biserici nu ai spațiu să duci toată orchestra. Și atunci trebuie să fii într-o sală de concert. E deosebit din punctul ăsta de vedere. A trebuit să vă duc și pe malul Mureșului, că de fapt ăsta e motivul pentru care orașul se află aici și malul Mureșului e foarte fain. Deci avem kilometri de faleză, piste de biciclete, oamenii ies seara să plimbe, eu mă dau pe role pe aici. Aici avem un pod pietonal, e poate la ora actuală, în afară de podul de autostradă, nu mai e cel mai nou și acum mai construim încă unul, dar face legătura cu zona, partea cealaltă, unde avem și cetatea Aradului, dar înaintea cetății aici avem o zonă cu ștrandul și o zonă de terasă, care în anii 2000 a fost foarte, sfârșitul anilor 90, începutul anilor 2000, era foarte, foarte accesată de toată lumea din zona de vest, veneau la ștrandul din Arad, dar nu pentru ștrand, ci noaptea, la terasă. Era ca la mare, când mergi acolo la Mamaia și sunt înșirate una lângă alta cu discoteci, cu tot felul, așa ceva am avut și noi aici. La o scară mai mică începe să renască zona asta de loazir. Dar altfel, dacă ne uităm în jur, e foarte mult verde. Mureșul e cel mai mare râu interior pe care îl avem și ar fi bine să-l exploatăm mai mult din punct de vedere turistic, fiindcă momentan nu am reușit să facem mare lucru cu el. Ne dăm cu tot felul de embarcațiuni. Seara câteodată mai ies cu canoia și ne uităm la castori. A fost reintroduș la începutul anilor 2000 și o duc bine că nu au prădători. Deși de asta au dispărut, fiindcă erau buni de mâncat de post. Și normal n-ar avea voie să vină aici, fiindcă pista de biciclete e jos. Da, asta e. Deci ziceam de castori, au dispărut, fiindcă fiind mâncare de post, au fost vânați intens. Aha. Și atunci, okay. La începutul anilor 2000, au introdus câteva familii care au prosperat. Și acum tot Mureșul de aici până în toate părțile, dacă mergi, ai șanse să-i vezi, mai ales seara, fiindcă fiind nocturn, ies un pic așa pe înserat. Suntem pe un dig și avem aici o supraînălțare a digului. Astea toate au legătură cu trecutul zbuciumat al Mureșului și al Aradului. Dar toate așezările care au fost pe ape sunt marcate de inundații periodice. Exact, da. Aici suntem în spatele tribunalului. Clădirea pe care o vedem acum e tribunalul și o să coborâm treptele, să ajungem din nou pe bulevard, să vedem o clădire care e celebră pentru numele ei, Biserica Roșie din Arad. Așadar, suntem în spatele Bisericii Roșii. E o biserică celebră din cauza numelui, pentru că avem, într-adevăr, celebra Biserică Neagră din Brașov și atunci, în Arad, fiind o biserică roșie, prin asociere, culorile le leagă pe cele două, altfel nu au mare legătură. Ba, mai au și arhitectura acolo, așa, fiindcă cea din Brașov e o biserică gotică, dar aici vorbim de o biserică neogotică,
terminată la 1905, proiectată de arhitectul pe care deja l-am cunoscut pe treptele Palatului Cultural, domnul Santoi. Tot el a lucrat și aici, a făcut o treabă extraordinară, e biserica luterană a orașului, deci biserica evanghelică luterană a Aradului. Hai să trecem prin piața asta drăguță, ce s-a dezvoltat în jurul ei, mai ales cu pandemia. Okay. Atunci au început să se mulțească zonele astea pietonale din Arad și altfel am avut stradă și erau mașini pe aici. Și o să mergem și o să vedem puțin din față. Biserica este chiar pe bulevard, e în apropiere de primărie. Nu că nu e interesantă, e interesantă și interiorul, vitralii, orgă, tot ce cuprinde, dar nu are importanța pe care o are Biserica Neagră din Brașov, care îi, și din punct de vedere arhitectural deosebită, cât de mare, orga e cea mai mare, avem niște elemente acolo care avem sunt... Avem covoarele anatoliene. Corect, covoarele. Plus că e mult mai nouă, deci 1905, comparabil cu sfârșitul secolului 15, când o termină pe aia de la Brașov, deci e o diferență. Comunitatea evanghelică de aici sunt în special maghiari, vorbitori de maghiară, nu exclusiv. E o diferență. Biserica evanghelică a sașilor transilvăneni era o entitate separată de biserica evanghelică ce guverna evanghelicii din restul țării. Deci aici suntem la restul țării, cum ar veni așa. Observăm elemente gotice, nu putem să intrăm înăuntru, putem, dar trebuie să sunăm înainte. În general, când venim cu oaspeți, ne anunțăm din timp și atunci, dar mai rar intrăm în Biserica Evanghelică. Okay. Continuăm pe bulevard și o să mergem, în schimb, să vedem o altă biserică. O să terminăm, de fapt, turul nostru, periplul nostru prin Arad, la Catedrala Ortodoxă Nouă a Aradului, amplasată în piața Podgoria, îi spun, tradițional localnicii, mă zicea într-o vreme gara electrică, o să vă arăt acolo de ce. Și oficial evident că se cheamă altfel, zice Piața Drapelului, un nume pe care numai cei care se preocupă de numele de străzi și de piețe din Arad îl știu, altfel localnicii nici vorbă, îi spun la Podgoria și basta, cu asta au împachetat-o foarte ușor. Și am ajuns în piața Podgoria, în centru pieței. Acolo stătea crucea martirilor, cea care acum stă în parcul din spatele primăriei. Catedrala, desigur, nu era aici, acolo a fost un parc. Când eram șoim al patriei, am fost în parc, fiindcă era un monument și ne duceau acolo. Și în fața noastră, o să trecem drumul, aici a fost gara electrică, de la care și locul și-a luat numele, pentru că în 1913, de aici a plecat primul tren electric din Europa de Est, înspre Podgoria Aradului. Și acolo, între linii, o să ne apropiem imediat, avem o machetă a gării electrice, ce era înainte. Acum linia merge doar până la Gheoroc, e cam jumătate din traseul inițial, și acolo la Gheoroc e un depou foarte interesant, unde încă avem în interior trenurile vechi de la 1913. Linia inițială a fost în 1906 inaugurată, dar erau vagoane benzoelectrice, ulterior electrificarea a fost o etapă ulterioară. Așadar, de aici, dacă o luați înspre est, înspre zona de deal a Aradului, o să observați că pe marginea drumului vă însoțește linia de tramvai până la Gheoroc. Uite, asta era gara electrică, macheta. Au pus-o aici când, în 2013, când erau 100 de ani. Nu e cine știe ce realizare în ceea ce privește arta realizării machetelor. Cei care sunt specialiști în domeniu sunt un pic dezamăgiți de ea și pe bună dreptate, dar așa ca idee, să ne dăm seama că aici, de aici s-a plecat. Era o linie îngustă și asta de 1000 de milimetri, cum ai văzut tu mai devreme că avem la tramvaie. Deși istoria tramvaielor cu istoria trenului electric despre care discutăm aici sunt două chestii diferite, sunt două povești diferite. Tramvaiele noastre în Arad s-au ales cu o linie de 1000 de milimetri pentru că în prima fază a războiului am rechiziționat niște vagoane de la Odessa, actuala Ucraina, care erau ponosite rău de tot. Până le-am reparat, s-a schimbat treaba și a trebuit să le dăm înapoi și noi ne-am trezit că am introdus ecartamentul de 1000 de milimetri și așa a ajuns Aradul cu ecartament redus. În România, la actuală, numai Iașu mai are așa ceva. În rest, se merge pe linia oarecum normală, spunem noi, pentru Europa, care și la linia de tren, cred că
Și acum pasionați de trenuri, să vezi cum o să mă judece. 1470 de milimetri. Okay. Cred că pe acolo e. Okay. O să vină cineva în comentarii, probabil și o să zică exact cât. Cu siguranță, da. Fiindcă sunt oameni care într-adevăr se pricep foarte exact, bine la lucrurile exact. Astea și pe bună dreptate, pentru acuratețea ceea ce facem noi aici, e chiar rog să mă corecteze dacă am spus o prostie. Nu sunt departe, deci e vorba pe acolo, 1400 okay. și ceva. Nu? Cum ți se pare? Nu pot să zic că n-ar fi impresionant. Vedem foarte mult culoarea aurului. Da, păi nu e culoarea aurului, e foiță chiar de aur. Foiță de aur, ok. Da, da. A costat un pic, evident, dar da, e dorința comunității și, până la urmă, cum spuneam, Aradul are o importanță pentru ortodoxie, pentru ortodoxia română și ne bucurăm de ea. Acum aici e scaunul episcopal, deci asta e catedrala da. Acum și observi aici în transept avem niște lucruri neobișnuite pentru ortodoxie, respectiv bănci. Aici se vede din nou ce am evocat pe parcursul călătoriei noastre prin Arad, interacțiunea aia dintre mai multe popoare, dintre mai multe confesiuni religioase, astea specifice pentru lumea catolică. La noi, la ortodox, tradițional, stai în picioare sau stai în genunchi, dar apar tot mai mult și în biserici ortodoxe din partea asta de țară bănci, pentru că foarte mulți din credincioși sunt oameni în vârstă, care, cum liturghia la noi durează 2 ore și mai bine, 2 ore jumate, e dificil să stea în picioare. Și atunci, tradiție, ne ținem de ea cât putem, dar pentru cei care nu se poate, atunci începem să instalăm locuri mai multe de așezat și eu zic că asta iar e un lucru frumos, pentru că oamenii din lumea asta au învățat nu numai limbile unii de la alții, deci că vorbesc, sunt multilingviști, vorbesc mai multe limbi, au învățat și au adoptat o grămadă de obiceiuri. Și asta observ de la mâncare până la asta, că ortodoxi au învățat de la catolici, au învățat. Au adoptat că exact. Ar fi bine să mai facem mai multe locuri pentru oamenii care nu pot să stea 2 ore în picioare. E un lucru generos, spun eu. Ei, și am venit apoi la hartă, avem multe din astea prin oraș, de asta ne-a plăcut nouă că e mai exact. Colorată și putem urmări pe unde am mers. Am mers până la Piața Drapelului, cum îi spuneam, la Catedrala Sfânta Treime, noua catedrală ortodoxă. După aia noi ne-am transbordat, am luat tramvaiul înapoi să ajungem aici în fața la teatru, dar ți-am promis când am fost la hartă aici că zic și despre cetate. Asta e cetatea și da, multora o să le sară în ochi că seamănă cu Alba Carolina de la Alba Iulia, corect, așa este, e același tip de cetate, le numim cetăți de tip Vobon sau pentru cei care intră mai mult în lucrurile astea le zic cetăți bastionare, datorită bastioanelor astea în formă de săgeată. Numai că Aradul e mai mică decât Alba Iulia, încă există cu toate zidurile acolo. Nu putem să mergem înăuntru, fiindcă încă e obiectiv militar. Se discută deja de foarte multă vreme să fie transformată într-un obiectiv turistic. Probabil s-a întâmplat în viitor apropiat, așa vorbim de vreo 15 ani. Okay. Viitor apropiat se prelungește. Bilimele, da, okay. Oricum, eu zic că mai avem multe de văzut și poate când mai veniți data viitoare o să pot să vă primesc și să vă arăt și cetatea Aradului. Tare, să mult ne-ar plăcea, discutăm un pic despre fortificație în sine. Vreau să vă spun așa, ca încheiere un singur lucru. Tot ce am admirat noi în zona asta, bulevardul, clădirile astea frumoase, toate au legătură cu cetatea asta. Fiindcă cetățile de genul ăsta aveau în jurul lor nevoie de un loc, un spațiu de tragere aproximativ 1 kilometru de lat. Vatra orașului era deja formată când au început să construiască cetatea la 1765. O vreme s-au și gândit să mute orașul de aici, dar după aia orașul a rămas pe loc cu anumite condiții, fără clădiri prea înalte. Și când interdicțiile astea s-au ridicat, deja vorbim de începutul anilor 1800, de aceea, dinspre zona pieței Avram Iancu, orașul începe să se dezvolte înspre nord, înspre zona primăriei și de aceea arhitectura pe care o vedem aici, arhitectură din la Belle Époque, 1870, putem spune la noi, până la primul război mondial. Șansa noastră aia a fost. Orașul ăsta pe care astăzi îl admirăm s-a construit într-o perioadă în care se făceau lucruri frumoase. Se construia istoricist, eclectic, se construia după aia Art Nouveau. Dacă ar fi fost să construim asta în perioada modernismului de anii 50-60, aveam un cartier de blocuri comuniste și din alea știm cum arată, am văzut multe. Așa că, exact. Datorită interdicțiilor, lucrurile se amână și până la urmă a ieșit bine.
Dan, îți mulțumim pentru turul pe care ni l-ai prezentat. Vă rugăm, spuneți în comentarii care a fost cel mai interesant loc pe care noi l-am vizitat alături de Dan și să ne vedem cu bine data viitoare. Vă salutăm!